Vedeți dumneavoastră cum era intrarea sa cetățeanul european? Sunt francofon. Sunt francofon și dacă vă uitați bine la hainele mele, e ce am votat 30 de ani. Nu mai vorbim românește în România. Nu mai vorbim nici măcar bilingv, trilingv. Acum când intri în România, nu mai scrie Vive la liberté, fraternité. Nu scrie Vive la liberté, fraternité, foamete. Acum dimineața cântă cucu, prea puțin tâmpiți la lucru. Pentru că astăzi au fost alegerile și că Dăncilă a fost printre primii. Și a întrebat-o un om de ziar: Doamnă, dar așa de dimineață, pe frigul ăsta? Și a zis: stai potolit, știu de ce-i frig. Aerul a stat azi noapte afară. Pe lângă toate astea, vreau să vă mai aduc la cunoștință, îi spunea ziaristului, că am niște emoții fantastice. E prima oară când intru într-un liceu. Știu că s-a vorbit foarte mult pe seama mea, că m-a făcut lumea proastă. Și domnule ziarist, de ce sunt proastă? La care ziaristul zice: nu știu. De ce, doamnă? D-aia. Ca să fac politică, păi am avut parte numai de președinți unu și unu. Toți defecți. Iliescu a râs de noi 16 ani. Apropo de Iliescu, mi-a ajuns la ureche că cucuveaua care cânta pe casa lui a murit. Acum pesediștii strâng bani să cumpere alta. A râs de noi 16 ani. Mă uitam la el cum râde. I-a zis într-o seară să-i mulțumesc lui Dumnezeu că ai urechi, că ai fi în stare să râzi de jur împrejurul capului. L-am schimbat după 16 ani și l-am luat pe ăla cu vocea pițigheată și cu cioc. Pe Cioc Stantinescu. Tot poporul zicea țapu. I-a zis: țapu, da sau nu? Da, dar am stat 4 ani capră. Cine nu aplaudă, îl mai doare lucrul. A scăpat și de ăla și l-am luat pe tamponat. A văzut pe Băsăescu. E tamponat pe stânga, ciorbea pe dreapta. Ăștia nu poate să facă coaliție, că nu se pot privi ochii în ochi. Ne-a zis al dracu la universitate să trăiți bine. Dar nu ne-a zis de când. Și noi mai așteptăm. După aceea am scăpat de el și l-am luat pe Iohannis. Profesor. Are un defect profesional. De la școală îi se trage. La două cuvinte, bagă recreație. La o pagină întreagă, intră în vacanța de vară. Ăsta de 2 ani și jumătate stă mai mult în vacanță. Ce vrei? Asta e. Să vorbim de politică nu mai are rost. Să face politică până și în WC-uri. Să screme lumea. Poate salvează țara de la nenorocire. Da. Să trec, vorba lui tamponat. Vara nu-i ca iarna. Sau iarna nu-i ca vara. Așa e. Azi vară, căldurile alea. Și acum e cald, ține Dumnezeu cu noi.
cu buzunarul nostru. Dar astă vară fierbea asfaltul sub tălpi și se făceau bătăturile în pantofi popcorn. Veneam de la un chef, că eu dacă nu beau, nu mă ia liftul. Și la noi pe stradă, chef, gălăgie, râsete, dansuri, muzică, am intrat și eu, cum e la noi la român, nu ne bea doi, mai bea patru. Am intrat, am luat o cană, mi-am pus vin, am băut una, am băut două, am băut trei și la un moment dat zic, bă, hai, beau prea mult, să zic și eu, să trăiască mireasa. Și m-am trezit cu un pumn în ochi. Mi-a zis unul, nu e nuntă, e înmormântare. Zic, înmormântare cu hore, cu dans, cu muzică, da, de cine o îngroapă pe soacră sa? Vă dați seama cât ai iubit-o dacă ai scris pe colivă la mulți ani? Am căut, mi-au sărit capacele, am plecat dracu de acolo și am greșit mijlocul de transport. Firea are de beție să fie. În loc să iau tramvaiul, am luat un tren. Săgeata albastră. Ce viteză! Am plecat miercuri, am ajuns miercuri. Aer condiționat în tot trenul, că spărsese lumea geamurile. Stăteam aglomerat și pești în conservă stau lejer. La un moment dat m-au luat somnul, mai m-a cinstit, nu le-am mai spus că tu înculeț cum fac de obicei, m-au luat somnul. Cum dormeam așa, mă trezesc că vine unul la mine și una în inversul feței. Și îmi zice, scoală. Ridic capul, mă uit la el, ce? Scoală. Am înțeles, dar ce? El zice, scoală. Mă, nebunule, am învățat eu la școală că se scoală diverse părți ale corpului, dar să mă scol pe mine n-am auzit. Deci, scoală-te că îți dau un clește în gură. Și a zis, nu, da, că de-abia mi-am pus grilajul. M-a ridicat copăcel și în timp ce mă ridicam, mi-a trecut pe minte reclama de la televizor. Când zice ăla, sunt cetățean român și am drepturi. M-am ridicat și l-am luat la rost. Cine ești tu, mă, zici mie? Scoală, scoală, dracu să te ia. Cine ești tu? Tu știi că sunt cetățean european și am drepturi? Și el zice, știi cine sunt? Nu, Nașu. Nașu? Nașu cui? El, Nașu trenului. Firea al dracu câți bani ai avut? I-ai cununat pe toți? Zice, coboară că dau un clește în gură. Noroc că a ajuns trenul în stație. Am coborât. Eram în stațiunea Momâia. Ca așa îi zice, palmieri afară, momâile pe plajă. Mă plimbam eu pe farleză să mă bată vântul în freză, mi-a luat o bericioică și mă minunam de apa aia multă. Doamne, zic, câtă apă, s-o fi spart o conductă, cumva? Vine unul la mine, care cred că mă cunoștea, că mi-a zis, la ce te uiți, mă, băule? Zic, mă, uit la gârla asta. El zice, nu e gârlă, e Marea Neagră, Marea Noastră. M-am trezit instantaneu când am aflat că încă mai a noastră. Că n-au vândut-o ăștia. Dar nu e timpul pierdut. A venit alt guvern. O vânde și pe aia. O să rămână dracu numai nisipul, cum nevestele din ziua de azi dau mai mult decât noi, o să-ți plece muierea să ducă să răcorească, o să sară, o să împigă în cap și turcul de-abia așteaptă poziția aia. Mă plimbam pe farleză să mă bată vântul în freză. Priveam lumea. Doamne, dacă mergeți vara asta la mare, care aveți tăițe în buzunare, zic, mergeți la mare, să vă uitați, acum ascultați-mă, femeilor, ce vorbesc. Cele mai simpatice ființe, bărbați. Să vă uitați la picioarele bărbaților. Râdeți să vă topiți. Unul mai strâm, mai crăcănat ca altul. Sunt unii nici măcar n-au picioare.
macaroane cu păr. Stă mărarul pe macaroană, nici în piață pe tarabă n-am văzut. A trecut unul pe lângă mine, n-avea macaroane, tăiței. I-am zis, umblă să nu te înfigi în plajă. Noi ca noi, dar muierile s-au scrântit de tot. O mare parte din ele, trecute de o vârstă, nu mai poartă sotiene. Umblă la vedere. Le zic femei îndrăznețe. De ce le zic îndrăznețe? Că au ce să arăte. Marea majoritate sunt foarte... sunt foarte țanțoși. Era una... să chinează să ridice după cerceam. Și a zis cu atenție, doamnă, să nu călcați pe ele. Mi-a zis, bețivule. Zic, da, bă, dar dacă nu beau două zile, pot să stau drepți. Pe când la ale tale pot să le cânt prohodul. Mă primam pe farleză. Nu mă pun la mintea femeii să mă cer cu ea. O văd pe una. Ea și cu el. Așa se adună plusul cu minus. Ea, o tipă, zicei că ruptă din Neckerman. Avea un mijlocel. Tras printr-un tunel. Ce se mai o lungesc? Era cât cotețul la găini. Bărbasul și farțenegăr. Atât era de mic. O dădea pe umflata cu alifie. Cu ce credeți că o dădea? Cu trafaletul. Băgat trafaletul în găleată, hangalanga, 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 număr găleții de vreo 8. Zic, băi zăpăcitule, nu contează, dragoste, dacă talifia îi dea pe asta, zugrăveai un apartament cu 4 camere. Dar dacă nu, dragoste, nu e, ai boală de piele și te dau cu alifie. Am aruncat ochiul mai departe, să văd. Și-l văd pe unul. Atât avea magazia de alimente. Zic, ăsta a înghițit noptiera de la hotel. Sigur era noptiera, că aici asupra avea butonul de la sertar. Părea umflatul de tremurau umbrelele pe plajă. Lângă el un copil din geaua înghețată. Trage o limbă două la înghețată, se împiedică de un cerceaf, îi sare înghețata. Direct l-a umflat pe noptieră. Ăla când a simțit, a făcut din somn. Am uitat să vă spun, înghețat era de cacao. Când a văzut cu cacao pe noptiera, a luat-o cu scârbă, a aruncat-o și s-a uitat în aer și a zis, fire să-i dracu de pe scăruși. Parcă n-aveți bațe, aveți frigidere. Da, vorba lui tamponatul. Iarna nu-i ca vara, vara nu-i ca iarna. Sunteți un public extraordinar. De-abia așteptam să plec. No. Hai să vă spun un bănculeț scurt, care e extraordinar. Zarvă în pădure. Melcu fugea. Vă gândiți? Melcu, fugea Melcu. Și-l oprește ursul. Unde fugi? Vine anaful. Și eu acasă, sormea acasă, tata acasă, mama acasă, copiii acasă, o să ne ia de unde avem atâta acasă. Ne arestează. Ar fi cazul să fugi și tu. Ursul, eu de ce să fug? Păi ai blană. Tu blană, sorta blană. Aoleu, a rupt-o la fugă așa. Fuge, se oprește, ne oprește struțul. Stai așa, unde fugi? Vine anaful. Și bă, ăla cu casele, eu cu blană, sormea blană, mama blană, copii blană, de unde avem bani de blănuri? Ar trebui să fugi și tu. Sursul, eu de ce să fug? Păi bă, nebunule, se uita anaful la tine și treci pe picior mare. Tu treci pe picior mare, măta pe picior mare, tac după picior mare, toată familia pe picior mare. Aoleu, zice, struțul, ai dreptate, o rupe la fugă și îl oprește maimuța. Unde fugi? Vine anaful. Și ne ia pe toți la rost, eu pe picior mare, ăla cu blânurile, ăla cu casa, ne ia, ne bagă la pușcărie. Aoleu, zice, ai dreptate, maimuța, și o rupe și ea la fugă. Fuge vreo 50-60 de metri, se oprește brusc. Eu de ce fug? Acum, pe bune, de ce fug? Eu sunt în curul gol, sormea în curul gol, mama în curul gol.
Așteptăm să vedem ce am votat și ce ne așteaptă. Actorul Jean Paller. Bravo, Jeanne.